Am vrea cu ajutorul lui Dumnezeu să facem un scurt program în familie și să-L binecuvântăm pe Dumnezeu luând un text din 2 Împărați, capitolul 7, începând cu versetul 1 la versetul 10. 2 Împărați, capitolul 7, începând cu versetul 1 la versetul 10. Elisei a zis: ascultați cuvântul Domnului, așa vorbește Domnul. Mâine la ceasul acesta se va vinde la poarta Samariei o măsură de floare de făină cu un siclu și 2 măsuri de orz cu un siclu. Călărețul pe brațul căruia se rezema împăratul a răspuns omului lui Dumnezeu: chiar dacă ar face Domnul ferestre în cer, cum s-ar putea întâmpla un asemenea lucru? Și Elisei a zis: vei vedea cu ochii tăi, dar tu nu vei mânca din ele. La intrarea porții erau 4 leproși care au zis unul către altul: la ce să ședem aici până vom muri? Dacă ne vom gândi să intrăm în cetate este foamete și vom muri. Și dacă vom sta aici, de asemenea vom muri. Haidem dar să ne aruncăm în tabăra sirienilor. Dacă ne va lăsa cu viață, vom trăi, iar dacă ne va omorî, vom muri. Au plecat dar în Amurg să se ducă în tabăra sirienilor. Și când au ajuns la intrare taberei sirienilor, iată că nu era nimeni. Domnul făcuse să se audă în tabăra sirienilor un vuiet de cară și un vuiet de cai, vuietul unei mari oștiri, își ziceau unii către altul: împăratul lui Israel a tocmit împotriva noastră pe împăratul hetiților și pe împăratul egiptenilor ca să vină să lupte împotriva noastră. Și s-au sculat și au luat-o la fugă în Amurg și au lăsat corturile, caii, măgarii, tabăra așa cum era și au fugit ca să scape viața. Leproșii, ajungând la intrarea taberei, au pătruns într-un cort, au mâncat și au băut, au luat din ele argint, aur și haine și s-au dus și le-au ascuns, s-au întors iarăși, au pătruns în tabăra, au pătruns într-un alt cort și au luat și de acolo lucruri pe care s-au dus și le-au ascuns. Apoi și-a zis unul altuia: nu facem bine, ziua aceasta este o zi de veste bună. Dacă vom tăcea și deci vom aștepta până la lumina zilei de mâine, vom fi pedepsiți. Veniți acum, haidem să dăm de știre casei împăratului. Au plecat și au chemat pe străjerii de la poarta cetății și le-au spus așa: am intrat în tabăra sirienilor și iată că nu este nimeni, nu se aude nici glas de om. N-am găsit decât cai legați și măgari legați și corturile așa cum erau. Amin. Am luat textul acesta pentru faptul că consider că e un text care se potrivește foarte, foarte, foarte bine cu evenimentele petrecute în zilele noastre la noi și în lumea întreagă, nu numai în țara noastră. Și lucrurile acestea, în momentul când oamenii îl au pe Dumnezeu la cărma vieții, oamenii au o altă siguranță, au o altă nădejde, o altă speranță de viață. Oamenii întotdeauna se duc cu gândul că Dumnezeu îi poate ajuta, că Dumnezeu e speranța lor, că Dumnezeu îi poate ridica, că poate Dumnezeu face minuni, că Dumnezeu poate să facă tot felul de lucruri care stă la îndemână. Și e adevărat, lui Dumnezeu toate lucrurile stau la îndemână. Și tot ce este cu neputință la oameni este cu putință la Dumnezeu. Și Dumnezeu poate să întoarcă situații peste situații. De neașteptat, de necrezut. Dumnezeu poate să facă. În textul nostru de astăzi, pe care noi am vrea să-l aducem la cunoștința noastră, că noi suntem deocamdată aici, sunt niște categorii de oameni. Aici este împăratul Ben-Hadad, aici este împăratul lui Israel, Ioram, aici sunt leproșii, aici sunt samaritenii, de acolo din Samaria, și sunt izraeliții, care oameni stăteau în Samaria, că era Samaria capitala izraeliților. Și o să spuneți: da, de ce să fie Samaria capitala izraeliților? Pentru că cele 10 seminții care Dumnezeu i le-a dat lui Roboam,
avea capitala, adică care ședință, loc de ședere era Samaria. Și la celelalte două seminții, Iuda și Beniamin, le-au dat capitala la Ierusalim. Și Ierusalimul era capitala lui Iuda și a lui Beniamin. Și se numea capitala lui Iuda, adică a iudeilor. Și acolo, la Samaria, era capitala izraeliților, a celor 10 seminții. Tot evrei erau și unii și alții. Dar Dumnezeu a divizat un pic lucrurile, ca nu-i lucru care să-l discutăm în tema noastră de astăzi, în program. Dar Dumnezeu a făcut în așa fel ca cele 10 seminții să fie într-o zonă și celelalte 2 seminții în altă zonă, cu alt scop. Dar uitați-vă ce frumos se potrivește, de exemplu, întâmplarea asta cu evenimentele noastre de astăzi. Și e adevărat că orice om, indiferent familie, indiferent o grupare, indiferent o biserică, o denominațiune, un cult, indiferent ce ar fi, toți oamenii se îngrijorează și pentru faptul că se îngrijorează, parcă în îngrijorarea lor îl exclud pe Dumnezeu. Și zice, din asta nu se mai prea poate să mă ieși. Adică nu mai văd șansă de ieșire de aici. Întotdeauna oamenii se încurcă în propriile lor gândiri, adică în propria lor mentalitate. Ei își analizează din punctul lor de vedere, fac strategii, fac planuri, fac diferite lucruri și zice, băi, da, uite, am ajuns până la un punct în care eu cred că de aici nu vom mai ieși. Nu mai avem cum. Și dintr-o dată îți apare o veste bună prin cine nu te aștepți. Prin cine nu te aștepți. Aici, așa s-a întâmplat. Pentru că în Samaria, pe lângă faptul că era Ben-Hadad cu oamenii lui, cu sirienii, erau acolo, o împresurat, adică o asediat cetatea asta, în momentul asedierii, în cetatea respectivă, mai era și foame. Ajunseseră din foamea respectivă să-și mănânce chiar propriilor copii. Femeile își mâncau copiii, pentru că în 2 Împărați, în capitolul 6, zice că o femeie o strigat la împăratul. Și o zis așa, și pe când trecea împăratul pe zid, o femeie i-a strigat, scapă-mă, împărate, domnul meu. El a răspuns, dacă nu te scapă Domnul, cu ce să te scap eu? Cu veniturile ariei sau ale teascului? Și împăratul i-a zis, ce ai? Ea a răspuns, femeia aceea mi-a zis, dă-mi pe fiul tău să-l mâncăm astăzi și mâine vom mânca pe fiul tău. Noi am fiert pe fiul meu și l-am mâncat și în ziua următoare i-am zis, dă pe fiul tău să-l mâncăm. Dar ea a ascuns pe fiul ei. Vedeți unde duce foametea? La dezastru, la canibalism, la ceva care ai zis și băi, o luat-o lumea razna. Cum să-și mănânce propriilor copii? Păi ajunge să se mănânce chiar și unul pe altul. Dar împrejurările în care se află oamenii întotdeauna nu mai găsesc ieșiri. Și chiar că nu este ieșire fără Dumnezeu. Dintr-o circunstanță, dintr-o problemă, dintr-un necaz, dintr-o, nu știu, o pagubă care să-ți aducă ceva, nu mai găsesc scăpare de ieșire. Dacă nu l-ai pe Dumnezeu la cârma vieții, n-ai cum să ieși din încurcătura respectivă. Și așa și este. N-ai cum. Pentru că în întâmplări, în boală, în lipsuri, în foamete, în neajunsuri, oamenii ajung să ia cele mai grele decizii. Cum am discutat și noi ieri despre problema noastră. Și oamenii, fără să analizeze, să se ducă dincolo de situații, să vadă dacă să mai există ceva, adică să mai vede cumva o luminiță micuță, dincolo de problemă, dincolo. Și dincolo de problemă e Dumnezeu. Dacă noi dincolo de problemă îl vedem pe Dumnezeu, atunci apelăm la Dumnezeu. Dar dacă nu mai vedem, numai cum să mai apelezi la El? Și Dumnezeu este în centrul tuturor lucrurilor, indiferent că e epidemie, indiferent că e asediu, indiferent că e foame, indiferent că e boală, indiferent că e virusul ăsta de care se spune acum. Toți oamenii să știți că Dumnezeu este la cârma Universului. El nu-și ia mâna, El nu-și ia privirea, El nu se retrage undeva într-un colț al Universului și să stea așa nepăsător și să zică eu mă uit acum la locuitorii Pământului și vreau să-i văd ce face fără mine. Nu! Dumnezeu este interesat în orice secundă de orice om de pe planeta Pământ. Nu e interesat de plante, nu e interesat de garduri,
de frumusețile naturii, de geografie, de munți, de dealuri, de tot ce vrem noi în lumea asta. El e interesat de persoana noastră, de om. Pentru că noi suntem creatura mâinilor Lui. Și dacă noi, de exemplu, facem din Dumnezeu turnul nostru de scăpare, cum zice în Psalmul 139, sau în Psalmul 191, sau cum spune în Psalmul 23, zice, Domnul e păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. El mă paște în pășuni verzi și mă duce la ape de odihnă. Păi dacă El mă duce acolo, e treaba Lui cum mă duce. Dar eu trebuie să am încredere în El. Eu trebuie să mă văd aruncat în brațul Lui. Eu trebuie să mă văd în mâinile Lui. Eu trebuie să am speranța de 100% că El îmi poate veni mie în ajutor sau nouă. Sau unei grupări, sau unui om, sau indiferent cine ar fi El. Dumnezeu este interesat de persoana respectivă. Și aici, în Samaria, se exista o foamete cruntă. Că s-a ajuns până acolo chiar la disperare. Chiar la disperare. Ca să se mănânce unii pe alții, să-și mănânce pruncii unul la altul, era ceva oribil, era ceva depășit. Era ceva care trecea peste mintea și peste gândirea unui om. Ca o mamă să-și poată avea copilul la îndemână și să-l taie, să-l pună ea cu mâinile ei într-o oală. Vă imaginați? Sau voi veniți și mâncați, uite, ăsta e frățiorul vostru sau surioara voastră. Vă imaginați cam cum ar fi stat problemele acolo? Chiar dacă ele s-au întâmplat acum nu știu câte mii de ani în urmă. Dar s-au ajuns la o situație foarte critică. Și în situațiile astea critice, uite, îmi trece prin cap de Elimelec. El când a văzut că vine foametea în Betlehem, el fain frumos și-a strâns familia, s-a organizat, a făcut strategii de viitor și a zis nevastă, Malhor și Chilion, veniți încoace. Uite, tata are o strategie, are un plan. Vreți să scăpăm de problemele astea ale vieții cu foametea? Da, atunci va trebui să plecăm în Moab. Au luat o decizie extraordinară. Pentru ei a fost frumoasă. Pentru ei a fost ceva care i-au scos din starea în care erau. Și i-au luat de acolo de unde era foametea și i-au dus în țara Moabului. Fără ca el să știe ce l-așteaptă acolo. El nu s-a dus cu scopul nevastă, uite, eu îți dau o veste, mergem din Betlehem în Moab, dar să știi că eu voi muri acolo. Eu cu siguranță spun că Naomi, dacă i-ar fi spus Elimelec chestia asta, el n-ar fi plecat. El n-ar fi plecat, i-ar fi spus, băi, atunci stăm aici, mori aici, te îngrop aici și la revedere. Dar Elimelec, datorită faptului că a adus o inspirație falsă familiei, i-au băgat pe toată familia într-o încurcătură de neieșit. Că Dumnezeu era și în Betlehem, era și în Moab, dar Dumnezeu l-a lăsat în decizia lui ca el să se simtă bine și satisfăcut, că el a luat o decizie și el e cap de familie și el responsabil de familie, fără Dumnezeu. Și în momentul când el a luat decizia asta fără de Dumnezeu, Dumnezeu s-a dat deoparte și s-a zis, da, du-te, băi, Elimelec. A luat familia și a plecat în Moab. Și acolo a murit Elimelec. A rămas el cu doi băieți, cu Malhor și cu Chilion. În perioada aceasta, poate mama s-a încurajat cu băieții, sau poate băieții s-au încurajat-o pe mama. Și a zis, mămică, nu-i nimic. Nimeni nu s-a așteptat că tata va muri. Dar s-a așteptat cumva Naomi că îi va muri și băieții? Nu s-au așteptat. Băieții s-au însurat cu două moabite și după căsătoria acestor moabite, poate bucurie, poate fericire, poate extaz, nu știu, copiii ăștia, spune Sfânta Scriptură, că Malhor și Chilion au murit. Și a rămas Naomi singură, numai ea cu nororile. Acum, ea, săraca femeie, văzând că situația e critică, o să fetele mami, fetele mele dragi, scumpile mele norori, cum o fi avut de-a modul ei de exprimare acolo? O fi zis, măi, mergeți să vă vedeți de tinerețea voastră, de farmecul vieții voastre. Mergeți să vă găsiți și voi un viitor în viața asta, vă veți găsi și voi un bărbat. Și vă veți căsători, dar nu mai mergeți. Că eu și așa, mamă, sunt bătrână, nu mai am posibilități. Și alte variante cu care să vă inspir sau să vă
vă fac să credeți că la noi să există un viitor în roz și frumos. Nu, o să mergeți la părinții voștri. Nu au plecat. Ori au plecat, dar nu au rămas. Am adus întâmplarea aceasta că, iată, în perioade grele în viață, oamenii pot să ia decizii și fără să-și dea cu seama ce se întâmplă dincolo de încercare, dincolo de probleme, dincolo de circunstanțe, dincolo. Noi dacă, de exemplu, apare o boală în trup, nu mai putem, gata, intrăm în disperare. Strângem bani, punem bani peste bani, cumpără-i costum, cumpără-i cutare, cumpără-i șe, ca și cum ai vedea că nu mai există șansă de salvare. Și Dumnezeu poate să facă isprava, Dumnezeu poate să facă minunea, Dumnezeu poate să-și proslăvească numele. Ca ceea ce omul a cheltuit să nu se mai întâmple. Îi spune Dumnezeu într-o împrejurare lui Isaia, băi Isaia, du-te la Ezechia și spune că va muri și nu va mai trăi. Spune. Și se duce Isaia, fai frumos, om al lui Dumnezeu, și îi spune lui Ezechia, Ezechia, uite, m-a trimis Domnul la tine și a spus că te va lua acasă, vei muri și nu vei mai trăi. O rămas ăsta stupefiat, adică a uimit. Adică Dumnezeu care mă iubește, pe mine acum când o duc bine pe pământ, să mă omoare, să mă iei acasă? Să mă despartă de trupul ăsta? Să mă despartă de pământ? Să mă despartă de piscinile mele? Să mă despartă de lacurile mele? De strandurile mele? Să mă despartă de multe lucruri pe care le am eu ca proprietate sau în proprietate? Da, Dumnezeu este suveran, Dumnezeu face tot ce vrea în cer și pe pământ. Îi se poate împotrivi cineva? Nimeni. Vine Satana într-o împrejurare la Iov și îi spune la Dumnezeu și îi spune despre Iov, lui Dumnezeu. Auzi, dă-l pe mâna mea și eu sunt încredințat că el te va blestema. Eu sunt încredințat. Și parcă mie îmi place să cred lucrurile astea, cum au intrat în legătură unul cu altul, Dumnezeu cu Satan. Și au spus, bă, tu crezi că chiar așa stau lucrurile cum gândești tu? Uite, eu ți-l dau și îți demonstrez că nu e așa. El nici nu vă mai insulta, nici nu vă mă blestema, nici nu mă va înjura, nici nu va aduce blasfeminii la adresa numelui meu, niciodată. Și Satana, bucuros că Dumnezeu îl dă pe mâini, dă-l încoace că țărnăt eu și-i fac. Și eu la 7.000 de oi. Oameni buni, pierdem 100 de milioane, pierzi 50 de milioane, pierzi 1.000.000. Și te doare capul zile întregi. Și nu-ți găsești justificarea și nu găsești motivul. Băi, mi le-au luat, le-am pierdut, mi-au căzut, mi le-au furat, nu știu. Dar s-au dus 100 de milioane. Și intri în panică și te stresezi și te surminezi, nu poți dormi noaptea. 7.000 de oi îi ia dintr-un foc. Imaginați-vă dacă la 10 oi îi trebuie un om. La 10 oi. La 100 de oi poate trebuie 2 oameni. Dar oare la 7.000 de oi câți oameni ar fi trebuit să fie pe imașurile lui Iov ca să-i pască oamenii oile? Mulți. Zice, un număr mare de slujitori. Și Dumnezeu a făcut în așa fel că Dumnezeu i-l-a dat pe Iov pe mâna lui Satana și Iov vedea dincolo de problemă, dincolo de lipsuri, dincolo de neajunsuri, dincolo de toate situațiile care îl împrejurau, care erau în familia lui. 7.000 de oi, 500 de perechi de boi, 1.000 de capete. Păi vezi că îți pleacă puiul mâța cu puiul în gură de colea din curte și te uiți la el și ai vrea să-l salvezi și nu mai poți salva. Și n-ai ce să-i mai faci, că a trecut gardul dincolo. Și n-ai ce să-i mai faci. Dar imaginați-vă 7.000 de oi, 500 de perechi de boi, adică 1.000 de capete, de animale, măgăriți, vaci, cămile, un număr mare de slujitori, care dintr-o dată i-au secerat, i-au dus, i-au terminat. Pe urmă s-au mutat la copiii lui Iov.
Dar eu am rămas încredințat în mâna lui Dumnezeu și au văzut dincolo de problemă, dincolo de situații, dincolo, și l-au văzut pe Dumnezeu. Și Dumnezeu a zis, Iov a zis în felul următor, la final de tot, Dumnezeu a dat, Dumnezeu a luat, Dumnezeu fie binecuvântat. Spunem noi în astfel de vremuri Dumnezeu să fie binecuvântat? Spunem noi în astfel de vremuri că Dumnezeu a îngăduit un virus în lume? Toată lumea se panichează și toată lumea vede lucrurile în negru. Dar Iov de ce nu le-a văzut? Nu a avut cum. Dar a rămas încredințat în mâna lui Dumnezeu că Dumnezeu îi va rezolva problema vieții. Și în situații de felul ăsta, în situații de criză, în situații de boală, nu poți să fii nici sincer pe oameni și nu poți să ai încredere în oameni că îți transmit un compliment în care să grăbească în sănătoșarea ta sau în sănătoșarea mea sau scoaterea din criză sau scoaterea din foamete. Dacă ești în foamete, zice, lasă-l, băi, când a avut să lăfăia. Mânca numai grătare, zi de zi. La el ieșea fum în fiecare zi în curte. Mânca numai carne. Lasă-l, mă, uite, și-a făcut palate. Lasă-l, mă, în pace, că are de unde, are și vinde, are și pune la dispoziție. Și parcă, în loc să te ridici, să-ți ridici moralul, parcă mai tare te îngloadă, mai tare te afundă, mai tare te apasă. Dar și când a fost sănătos, dacă ești bolnav, vine cineva să zică, băi, dacă vine invers să zice. Când era sănătos și spunea la cineva, îl interesa pe el că cineva e bolnav în preajma lui, pe el nu-l interesa, dar uite că el când a ajuns acum la situație, sau ea, sau familia asta, uite, acum da, îi interesează. Că ei în situație, cheamă pe toată lumea, fraților, aveți un loc în inima mea, fraților, iertați-mă, fraților, Dumnezeu să vă binecuvinteze, Dumnezeu. Da, e foarte frumos, dar nu poți să știi dacă sunt din sinceritate. Sinceritatea este altceva. Sinceritatea, dacă nu sunt sincer cu Dumnezeu, cu mine cum aș putea să fiu sincer? Sau dacă nu sunt sincer cu mine, cum aș putea să fiu sincer cu Dumnezeu? Să văd problema dincolo că Dumnezeu mi-o poate rezolva. Și uitați-vă ce se întâmplă aici. Este un om al lui Dumnezeu, rânduit de Dumnezeu, stă exact în poziția și la locul în care l-a fixat Dumnezeu. Și Elisei, omul lui Dumnezeu, în momentul când era o problemă critică în Samaria, că era și foamete și era și asediat, împresurat de Ben-Hadad, împăratul sirienilor, și inclusiv sirienii, vine omul ăsta și spune așa, în fața tuturor oamenilor, curaj, îndrăsneală și pe locul întâi îl pune pe Dumnezeu. Și zice, mâine la poarta Samariei se vor vinde produse alimentare. Păi, omule, tu ai luat o razna. Cum să fie așa ceva dacă e foame din Samaria? Dar n-ai cum. Și Elisei zice, hotărât, zice, tu vei vedea cu ochii tăi, dar nu vei mânca din ele. Mâine se va întâmpla așa ceva. Și ăsta are o reacție, știi ceva, băi, Elisei, să facă Dumnezeu fereastră în cer și tot nu se va întâmpla așa ceva. El era mai tare decât omul lui Dumnezeu și mai tare decât ceea ce spunea Dumnezeu. De cuvântul lui Dumnezeu. Că Elisei zice, așa vorbește Domnul. Mâine la poarta Samariei, el a luat cuvântul lui Dumnezeu, gândul lui Dumnezeu. Dumnezeu a canalizat prin Elisei să se ducă vestea aceasta bună la oamenii din Samaria. Pentru că Samaria era o cetate încercuită cu ziduri. Și în interior nu erau decât sirienii, ăstea israeliții. Sirienii erau toți prin afară. Și căutau ca să facă cumva să intre în cetate. Că cineva va deschide o poartă și îi vor avea succes și vor intra în cetate și vor face mari sprăvi acolo. Dumnezeu nu le-a îngăduit. Dumnezeu a făcut în așa fel ca în viața sirienilor să se audă de undeva, de nicăieri, un vuiet puternic, ca și cum ar veni o mulțime de oameni călări, pe cai, cu căruți, cu armamente, cu de toate. Și au făcut o zarvă, un zgomot Dumnezeu, că sirienii au luat-o la fugă. Și au lăsat cetatea singură. Cum era și mai înainte. Acolo se existau niște leproși, la marginea satului.
Erau niște oameni nebăgați în seamă. Întotdeauna să știți un singur lucru. Dumnezeu are toate mijloacele de comunicare de pe planeta Pământ, indiferent ce am vrea noi să spunem. Începând de la păsări și până la mass media. Și inclusiv omul. Dumnezeu are toate șansele de comunicare. Dacă vrea își pune îngeri care să-i comunice mesajul. Dacă vrea își pune o pasăre să-i comunice mesajul. Dacă vrea pune o măgăriță. Dacă vrea pune orice. Pune Dumnezeu la dispoziție numai să-și proslăvească numele. Și o poate face pentru că e suveran. Și El conduce universul. Și nimic nu-i la voia întâmplării pe pământ. Nu se există virus, nu se există război, nu se există cutremur, nu se există inundații, nu se există nimic, fără ca Dumnezeu să nu știe de așa ceva. Și foametea din Samaria avea Dumnezeu în vedere să-i pună capăt. Pentru că acolo ajunseseră atâta de scumpi produsele alimentare, că un cap de măgar, care aproape n-are nimic pe el, costa 80 de sicli. 80 de sicli de argint. Și era o sumă extraordinar de fabuloasă. Dacă un pumn de găinați de porumbel se vindea cu 10 sicli sau cu 20 de sicli, era o foamete imensă. Pentru că oamenii chiar erau în disperare, nu mai aveau ce mai mânca. Și luau, își băteau joc de ei și le ducea și le dădea găinațul de porumbel. E o realitate asta. O realitate. Și oamenii mâncau de nevoie, mânca excrementele păsărilor. Pentru că se mânca. În vreme de război, în vreme de foamete, găsești toate variantele și toate resursele ca să poți să supraviețuiești. Și pui mâna pe orice și mănânci de orice și guși din orice. Și tot ce ți se pare bun, mănânci. Numai să scapi viața. Numai la Dumnezeu n-ajung oamenii. Dar resurse își găsesc. Alții mănâncă iarba, alții mănâncă excrementele de la păsări, de la animale. Mănâncă tot ce există pe pământ. Numai să-și salveze viața. Numai la Dumnezeu n-ajung. Ei, dar leproșii ăștia, care erau marginalizați, la toți patru le-a venit o idee. Și au zis, hai să mergem în tabăra sirienilor. Poate numai unul dintre ei a avut clipirea asta. Și o zis, și așa noi ne chinuim degeaba, trăim degeaba pe pământul ăsta. Suntem leproși, nu avem casă, nu avem masă, nu avem nimica, suntem bolnavi, suntem animănui. Hai să mergem în tabăra sirienilor. Și dacă ne vor lăsa cu viață, e bine, dacă nu ne vor lăsa cu viață, iar e bine. Și dacă nu ne vor lăsa cu viață, vom muri și gata, vom scăpa și de chinul ăsta, de necazul ăsta care îl avem în noi, în trupurile noastre, sau pe trupurile noastre. Și au luat o decizie și au plecat în tabăra sirienilor. Și când s-au dus în tabăra sirienilor, nu i-au găsit pe sirieni acolo. O găsit corturile goale, o găsit cai legați, o găsit măgari legați și au zis, aici nu-i nimeni, nu-i nici picior de om. Ia să intrăm să luăm mâncare, produs alimentare, să mâncăm. S-au dus odată, de 2 ori, de 3 ori. Când au văzut că se repetă același scenariu de 3 ori și nu era niciun sirian acolo, o să ia să mergem noi să batem la poarta Samariei, să vorbim cu slujitorii de la poartă. Și să le spunem că sirienii nu sunt aici. Și când s-a dus vestea la împăratul Ioram, o zis împăratul, stați o leacă, și aici apare și tehnica. Și mulți îți dea de Ioram care are strategii de felul ăsta. Și stați liniștiți că eu am o idee mai bună decât a voastră, eu sunt împăratul vostru. Știi ceva? Leproșii au zis că nu-i nimeni în tabără, dar știi ceva? S-au dus sirienii și s-au ascuns în lanurile noastre de greu de porumb, în floarea soarelui, și așteaptă să deschidem poarta. Și când noi ne-am duce să deschidem poarta, să ne ducem în tabăra și în corturile lor, ei vor năvăli de acolo și vor intra în cetatea noastră. Stați liniștiți, nu faceți pasul ăsta. Nu vă luați după oamenii ăștia, după leproși. Stați liniștiți aici. Câți oameni nu zice astăzi, stați liniștiți, numai la Dumnezeu să nu te duci. Stai liniștit. Cum să te pocăiești, da? Și ai nebunit? Stați acasă. Și ai luat o razna? Păi de ce să te duci? Cel mai mult și cel mai greu și cea mai mare povară de asediere a unui om este când oamenii se numește introvertit, adică se închid singuri, se asediază singuri, prin propria lor concepție. Măi, nu te du, măi, nu fă, măi, lasă, nu te urca, măi, stai liniștit, nu fă asta. Și pe oamenii paște din interior către exterior,
astfel de expresie, exact și-o zis Iora. Exact și-o zis el. Bă, părerea mea este că sirienii șmeche s-au băgat în tarlale, îți ascult și acolo și cu fața înspre noi, înspre poartă. Și în momentul când noi deschidem poarta cei mari, până te duci tu să o închizi, eu năvăli și o veni și nu o cucerit, ne-o luat de tot. Și atunci eu zis că, băi, hai să facem ceva. Și împăratul ăsta lui Israel